Îmi amintesc de moment în care am participat la atelierele de creativitate la Muzeul Țăranului Român din București. Era în perioada octombrie-noiembrie 2018-2019. Începea un nou an cu aceleași ateliere de după sau în loc de școală, desen, pictură pe diverse suporturi, cusături, colaj, țesături de tot felul, povești jucate, povești interpretate, ilustrate, animate, ceva despre muzeu și modelaj în ceară sau lut sau hârtie manuală. Erau ateliere de creativitate atât pentru copii cât și pentru adulți, iar copiii puteau veni cu mătuși și bunici, iar adulții veneau cu partenerii sau cu prietenii. Evident că de fiecare dată m-am gândit că această abordare multidisciplinară și non-formală pun în centru viața țărănească, povestea și obiectul țărănesc, aducând în experiența imediată, recentă a noastră, un tip de cultură la care nu avem acces zi de zi. Și mereu mă întrebam cum aș putea să fiu creativă la acele ateliere de creativitate. Evident că răspunsul mi l-am dat foarte târziu, când ajungeam acasă cu lucrarea pe care o făceam acolo și de multe ori alegeam să fac un singur model, adică cel de goblen, în care înfățișam o apă, un râu, munți și casa bunicii. Așa arăta pentru mine creativitatea în acei ani. Și ulterior m-am gândit cum pot gândi eu mai creativ și iată despre acest lucru aș vrea să vorbesc la episodul de astăzi din mini-serie audio de învățare prin povești Tu ce ai face în locul meu. Este un spațiu creat pentru tine unde învățăm despre ce ni se întâmplă prin intermediul poveștilor personale, povești prin care poate ai trecut și tu sau cineva apropiat ție la un moment dat în viață. Eu împărtășesc din experiența mea și ofer atenție unor nuanțe care pot fi esențiale în comunicarea și învățarea zilnică. Mă numesc Daniela Cristea și sunt gazda voastră. Ce aduc diferit în acest podcast este că folosim teoriile unora dintre cei mai mari învățați oameni din lume pentru a vedea modul în care pot fi aplicate în poveștile noastre cotidiene și astfel înțelegem mai bine și mai sănătos de ce reacționăm cum reacționăm în diferite momente ale zilei. Știu, este misterios și copleșitor în același timp, însă îți ridic o provocare, te poți simți liber să îți selectezi, să îți alegi adevărurile și să observi ceea ce auzi în aceste episoade. Te invit să-mi fii alături în această călătorie de învățare, iar dacă îți place, te rog apasă butonul de subscribe, scrie un review sau un comentariu și ascultă fiecare episod. Audiție frumoasă! Așadar, revenim la întrebarea noastră de astăzi în episodul numărul 6, cum pot gândi mai creativ? Partea bună a întrebării mele este că pleacă pe bună dreptate de la presupunerea că toți suntem creativi într-un fel sau altul, nu doar cei câțiva puțin aleși. Psihologii se referă la tipurile de creativitate. Și am citit undeva la un moment dat ceva ce mi-a rămas în minte. Creativitate cu C mare și creativitate cu C mic. Și avem așa, creativitatea cu C mare se manifestă în lume sub forma, de exemplu, unei opere de artă, cum este Mona Lisa, sau sub forma unei teorii, cum e teoria relativității, în timp ce creativitatea cu acel C mic se manifestă în modul în care alegem să ne îmbrăcăm, să modificăm formatul unui raport de afaceri sau să adaptăm o rețetă. Cu alte cuvinte, lucruri pe care am putea să nu le observăm, dar care sunt presărate aici și colo în viețile noastre de zi cu zi. Și mereu m-am întrebat, oare creativitatea cu C mare presupune ceva suplimentar sau o poate avea oricine? Încercăm astăzi să răspundem la aceste întrebări și te invit să rămâi alături de mine. Să începem. Dacă te surprinzi adesea evitând sarcinile creative, printr-o întreagă listă de scuze, e posibil să fii atât de ocupat, negându-ți creativitatea, încât să nu observi originalitatea acelor liste. Când mergi la cumpărături sâmbătă sau duminică, nu e așa că tu pui în fiecare sâmbătă sau duminică, pui produsele diferit pe hârtie, niciodată nu le pui la fel, doar dacă faci o poză și folosești poza pentru weekendul următor.
Dacă stai să observi acele mici detalii, o să-ți dai seama că e o abilitate pe care tu o pui acolo, însă poate anumite lucruri din viața ta, cum sunt cele, de exemplu, rutiniere sau presiunea, te face să te gândești că nu ai nimic original de spus. Nu observi nici măcar acea încredere de sine cu care îți negi abilitățile, deși această încredere de sine este una dintre trăsăturile cheie ale personalității creative. Încrederea de sine este fundamentală deoarece gândirea creativă se reflectă adesea în idei care sparg paradigmele clasice și contestă gândirea actuală într-o manieră pe care ceilalți o găsesc ca fiind amenințătoare. Fie că ideea este a unui designer pentru un aspirator fără sac, fie că este vorba despre ipoteza că lumea se învârte în jurul soarelui, care a avut ca rezultat reținerea la domiciliu a lui Galileo Galilei pentru întreaga viață. Inițiatorul acestei idei, Nicolaus Copernicus, a fost mai înțelept și a murit la scurt timp după publicarea teoriei inițiale, căci așa știm că se întâmplă. Prin urmare, creativitatea poate fi periculoasă, ceea ce reprezintă un motiv pentru care ai putea să alegi să o eviți. Însă dacă ți s-a vorbit cu severitate despre invențiile fabuloase pe care le-ai creat în copilărie, pornind de la lucrurile pe care le aveai la dispoziție în frigider sau pe masa de joacă, în grădină sau șopron, e posibil să fii învățat să păstrezi pentru tine acele idei interesante atât de mult timp încât ai uitat cum să le susții atunci când apar în prezent. În plus, memoria joacă un rol cheie în creativitate, după cum afirmă aproape toți, de la Freud la psihologii actuali și cercetători în domeniul neuroștiințelor, deoarece se pare că totul ține de asocierile de idei. Freud este celebru pentru cum își încuraja pacienții să folosească asocierile libere și asta mi-a plăcut mereu în ceea ce scria despre sine. E un proces care presupune urmărirea gândurilor de la unul la celălalt și rostirea lor cu voce tare și fără a le cenzura în vreun fel. Acordând atenție tuturor ideilor involuntare care apăreau pe calea asociativă, Freud a reușit să analizeze suferințele pacienților săi. Am citit că ideile creative sunt cam de același fel. Ele apar, spune Freud, atunci când oamenii se deconectează de la eul rațional, adică de la minte, și permit realizarea și apariția la suprafață a mai multor conexiuni iraționale și inconștiente. Acest lucru arată cum creativitatea e mai puțin o formă de a încerca să facem ceva, fiind mai degrabă o formă de a înceta să ne mai sforțăm. Este pur și simplu tipul de gândire mai puțin rigidă care i-ar fi plăcut lui Dunker. Un citat din Sigmund Freud care mi-a plăcut și pe care l-am selectat pentru voi astăzi este următorul. În ceea ce privește capul creativ, mi se pare, judecata își retrage paznicii din fața porților, iar ideile se precipită înăuntru de avalma și numai după aceea ea va trece totul în revistă și le va privi pe ansamblu. Ce înseamnă asta? Că în momentul în care noi ne relaxăm, noi nu mai trecem pe filtrul judecății, toate lucrurile care ni se întâmplă într-o zi sau într-o săptămână sau într-o lună, atunci lăsăm ideile să se desfășoare. Dar cu această condiție este important să ne relaxăm cu adevărat și să dăm loc ideilor să se manifeste. Și poate că vă întrebați care este procesul. Am citit despre neurocogniție în cadrul autorului Vladislav Daci, care susține că este un proces recunoscibil care are loc în creier în timpul gândirii creative. Și asta pentru mine a fost ca un fel de revelație. Țin minte că citisem câteva pasaje din cartea lui, le citisem cam aproape jumătate de lună, tocmai ca să scriu și să înțeleg tot acest proces pe care aș vrea să vi-l înfățișez și vouă astăzi. Totul începe cu o perioadă de pregătire, în care noi introducem conștient în creier toate informațiile relevante
ceea ce activează circuitele neuronale corespunzătoare din zona limbajului de la nivel cerebral și de asemenea începe să activeze și alte zone care se ocupă cu informațiile vizuale, auditive, somatosenzoriale și motorii. Aceste șubrețele ale creierului, le numește el, sunt acum amorsate și devin foarte active, stimulându-se reciproc, adică având mai multă activitate și formând tot felul de conexiuni, în timp ce le inhibă pe celelalte. Deci, susține că pentru problemele cu adevărat dificile, trebuie să avem răbdare, deoarece avem nevoie de perioada de incubație, în care activitatea susținută a circuitelor cerebrale înseamnă că realizăm multe asocieri efemere. Unele dintre ele poate vor fi de scurtă durată și își vor pierde din limpezime, da, se vor stinge, adică vor muri repede, în timp ce altele vor fi surprinse și amintite. Deci, arată că etapa de incubare este ceea ce numim noi în mod obișnuit imaginație și se pare că este în mare parte un proces inconștient. Această etapă poate fi urmată de zile de impas și chiar de disperare, deoarece inhibiția preia o vreme procesul. Știți momentul acela în care zici, mi-a venit o idee creativă, ai senzația că știi să exprimi ideea respectivă sau știi să o scrii pe o hârtie, însă în momentul în care iei pixul și scrii cu adevărat, te inhibi. Nu mai vin cuvintele pe care poate în capul nostru le avem, dar nu reușim să le reproducem pe hârtie așa cum există în capul nostru. În mod paradoxal, acesta este un lucru bun. De ce? Înseamnă că diminuăm activitatea circuitelor amorsate. Atenție, pentru a recruta, așa este în literatura de specialitate, noi circuite neuronale care ar putea contribui la rezolvarea problemei. Pe măsură ce se întâmplă toate acestea, în câmpul atenției părții executive a creierului își fac loc cele mai interesante asocieri, care sunt amplificate și de filtrele emoționale, ceea ce duce la noi asocieri și la o grămadă de idei geniale. Și atunci apare acea replică: yes, am reușit, Evrica, voilà, aici este. Iei din nou pixelul în mână, iei foaia de hârtie și curg ideile. De asta cred din toată inima că suntem cu toții de acord că teoria este nebunească, este folositoare, este relevantă, însă nu știm sigur dacă este sau nu suficient de nebunească, suficient de relevantă, suficient de obositoare. Mi-a plăcut acest citat al lui Niels Bohr, pentru că definește foarte bine modul în care învățăm noi de-a lungul perioadei noastre școlare. Și vă spun cu sinceritate, acum la final de episod, că prima dată când am avut curaj cu adevărat să ridic mâna și să-mi exprim un punct de vedere creativ, un punct de vedere diferit față de cel pe care mi-l exprimam în școală, indiferent că era vorba de liceu sau școala generală, a fost în primul an de facultate, la materia psihosociologia publicității, când doamna profesoară ne dădea multe cărți de citit și ne spunea că alegeți să citiți cartea care vă face cu ochiul după titlu. Și așa ajungeam să citesc 2-3 cărți în câteva săptămâni, îmi notam ideile principale și ea ne provoca să facem debate-uri. Era foarte interesant pentru că fiecare citea anumite cărți, de puține ori aveam cărți comune pe care le citeam și făceam debate-uri atât de interesante și atât de frumoase, încât ideile se lăsau a fi exprimate cu foarte mult entuziasm, cu foarte mult curaj și cu foarte multă încredere de sine. Și o ultimă propoziție în acest podcast, cred că pentru a fi cu adevărat creativ și pentru a ne lăsa creativitatea să iată la suprafață, din nou ajungem la ideea că este important să avem încredere de sine.
Data viitoare voi vorbi despre cum pot învăța să fac asta mai bine, adică să-mi exprim creativitatea cu încredere și nu cu rușine sau jenă. Până data viitoare, gândiți-vă la ce ați auzit aici și dacă aveți și alte idei de teme, vă aștept cu mare drag să îmi scrieți pe adresa de e-mail cristea.daniela@gmail.com. Până data viitoare, vă doresc mult soare în suflet. Pe curând!